Iubiți credincioși care sunteți în legătură directă cu noi, slujitorii altarului de aici, din Catedrala din Iași, în dorința de a preveni răspândirea virusului corona, COVID-19, și a-l stârpi cât mai repede cu putință, ne conformăm noilor măsuri stabilite de autoritățile civile. Atât episcopul, cât și preoții cu slujitorii altarelor pot celebra Sfânta Liturghie și celelalte taine sau devoțiuni în biserică, dar fără popor. Aceste măsuri noi vor intra în vigoare diseară, la ora 10. Dumneavoastră, mulțumindu-vă să urmăriți în transmisie directă slujbele sfinte din biserică. Vă rog să înțelegeți această stare de lucruri și să ne supunem de bună voie ca o jertfă oferită lui Dumnezeu împreună cu jertfa lui Iisus de pe Calvar, jertfă pe care o celebrăm și acum și la fiecare sfântă liturghie. Preacurată Fecioară Maria, tămăduitoarea bolnavilor, mângâietoarea mâhniților, ajutorul creștinilor, precum și Sfântul Iosif și toți ceilalți sfinți, să fie alături de noi cu rugăciunea lor de mijlocire, ca bunul Dumnezeu să se îndure de noi. Îndemnul meu părintesc la solidaritate, adresat tuturor credincioșilor din dieceza de Iași și nu numai. Repet și subliniez, solidaritate, inclusiv persoanele trecute de 65 de ani și mai ales ele, la fel bolnavilor de diferite boli și în diferite stadii, celor vulnerabili, pentru că ei sunt cei mai vulnerabili, tuturor și celor tineri și copiilor și adolescenților, vă spun și vă îndemn din toată inima, în semnul solidarității, stați acasă. Asta nu pentru că vă disprețuim, ne-am bucurat nespus să fie biserica plină atunci când celebrăm Sfintele Taine, dar acestea sunt situațiile grele în care ne aflăm, fără să facem exagerări, dar luăm lucrurile așa cum sunt. Stați acasă, rugați-vă acasă, intrați în legătură cu noi cei de la biserică prin mijloacele moderne de comunicare și mulțumim lui Dumnezeu că le avem. Urmăriți-ne și fiți împreună cu noi prezenți la Sfânta Liturghie, la Adorație, la Calea Crucii, la Rozariu și la alte devoțiuni. Noi vă iubim și pentru că vă iubim și pentru că vrem să fim solidari cu dumneavoastră, dar și dumneavoastră cu noi toți, vă îndemn încă o dată accentuând, stați acasă. De acasă putem obține, vedeți Papa ce grijă are de noi, puteți și putem obține indulgența plenară de acasă, dacă vă uniți cu noi cei din biserică, dacă vă rugați acasă împreună cu noi cei din biserică, dacă faceți acasă Calea Crucii sau citiți din Biblie sau alte devoțiuni, puteți obține indulgența plenară, chiar dacă nu vă împărtășiți și sacramental, pentru că acest lucru se cere în condițiile normale. Împărtășiți-vă spiritual, cum ați auzit și astăzi la Sfânta Împărtășanie, rostind o rugăciune liberă, Doamne Iisuse, m-aș împărtăși acum la biserică sacramental, dar nu pot, vreau ca să vii în inima mea, vino și pune stăpânire pe inima mea, mărește în sufletul meu credința, speranța și iubirea,
rămâi cu mine, mai ales în aceste momente grele. Cuvinte de felul acesta izvorâte din inimă, făcând această împărtășanie spirituală, o va suplini pe cea sacramentală și puteți obține indulgența plenară în fiecare zi. La fel muribunzii, spune Sfântul Părinte Papa, care nu pot să aibă parte de prezența preotului la căpătâiul lor pentru a primi viaticul, îngrijirea specifică, să trezească în inima lor căință desăvârșită, adică acea părere de rău că prin păcate l-am supărat pe Dumnezeu, însoțită cu hotărârea de îndreptare, și felul acesta putem obține, chiar dacă nu am făcut spovada sacramentală, iertarea păcatelor. Și putem apoi, când vor reveni timpurile normale, să completăm cu spovada sacramentală în biserică.